Iată ce spunea poetul iluminat Rumi acum sute de ani. Noaptea trecută am pierdut contactul cu realitatea și am înnebunit. Iubirea m-a văzut și mi-a spus: ți-am făcut o revelație, ștergeți fața și rămâi tăcut. Am spus: o, iubire, mi-e frică, dacă nu ești tu. Iubirea mi-a spus: nu există nimic care să nu fiu eu, doar fii tăcut. Îți voi șopti secrete la ureche, doar să încuvințezi, să fii tăcut. Sufletul lunii a apărut în calea inimii mele. Ce prețioasă este această călătorie! Am spus: o, iubire, ce fel de lună este aceasta? Iubirea mi-a spus: nu trebuie să întrebi asta, doar rămâi tăcut. Ce fel de chip este acesta? De înger sau de om? Iubirea mi-a spus: nu trebuie să întrebi, doar rămâi tăcut. O, iubire, este dincolo de tot ceea ce cunosc, rămâi tăcut. Am spus: revelează-mi, te rog, adevărul și mor înainte de vreme. Iubirea a spus: acolo te vreau, întotdeauna pe muchie de cuțit și fii tăcut. Am spus: o, iubire, spune-mi, știe Dumnezeu că te porți astfel cu mine? Iubirea a spus: da, El știe, dar rămâi absolut tăcut. Eugen Burgoanu, Vio. Mulțumesc!